Bun venit tuturor! Bine ați venit la canalul nostru Istorii Enigmatice, unde astăzi vom explora un subiect fascinant și misterios, codul secret al Bibliei și modul în care acesta pare să dezvăluie evenimente din viitor. Suntem încântați să vă avem alături într-o nouă explorare captivantă pe canalul nostru. Dacă vă place conținutul nostru și sunteți dornici să aflați mai multe despre subiectele intrigante pe care le abordăm, vă rugăm să ne arătați susținerea printr-un simplu like. Fiecare apăsare pe butonul de like contează și ne ajută să continuăm să aducem în fața voastră conținut interesant și informativ. Vă mulțumim că sunteți parte din comunitatea noastră și așteptăm să împărtășim împreună această călătorie captivantă. Biblia ascunde în ea un cod care dezvăluie evenimente din viitor. Oamenii de știință au confirmat în ultimii ani o ipoteză potrivită căreia Biblia conține, pe lângă înțelesurile spirituale evidente, un cod secret ce poate dezvălui evenimente care vor avea loc cu mii de ani după ce Biblia a fost scrisă. Acest cod biblic a fost identificat în versiunea originală a Bibliei în limba ebraică, în Vechiul Testament. Doctorul Eliyahu Rips, unul dintre cei mai mari experți mondiali în teoria grupurilor, un domeniu al matematicii bazat pe fizica cuantică, această persoană care a descoperit acest cod biblic. El este un matematician israelian de origine și a devenit faimos cercetărilor sale în teoria grupurilor geometrice. Descoperirea sa, cunoscută sub numele de Codul Bibliei, a fost confirmată de matematicieni de renume de la universități precum Harvard, Yale și Universitatea Ebraică. Chiar și un specialist în cifruri și coduri de la Ministerul Apărării al Statelor Unite ale Americii a verificat și confirmat acest cod. Și a mai trecut cu succes 3 expertize efectuate de specialiști, la care a făcut apel o importantă revistă de matematică din America. Teoria legată de codul biblic a devenit mai cunoscută în mass media și a fost luată mai în serios abia după un tragic eveniment prezis cu ajutorul codului, care nu a fost luat în seamă de persoană direct vizată, dar care s-a adeverit mai apoi. Din păcate, la 1 septembrie 1994, ziaristul american Michael Drosnin a plecat la Ierusalim pentru a înmâna prim-ministrului israelian de la acea vreme, Yitzhak Rabin, o scrisoare. Era relatat faptul că un matematician israelian a descoperit în Biblie un cod secret care pare să dezvăluie amănunte ale unor evenimente care au avut loc și au loc la sute și mii de ani după ce a fost scrisă Biblia. În scrisoare se explică clar faptul că motivul pentru care îi se aduce la cunoștință acest fapt este acela că singura dată când numele complet Yitzhak Rabin este intersectat de expresia "criminalul îl va asasina", scrisoarea îl avertiza clar pe diplomatul israelian că se afla într-un real pericol. Dar acest pericol putea fi evitat un an mai târziu. La 4 noiembrie 1995 a venit cumplita adeverire. Prim-ministrul israelian a fost asasinat de un extremist evreu, un glonț în spate tras lui Yitzhak Rabin. Asasinul se credea investit cu o misiune divină. Aceasta era o crimă codificată în Biblie acum peste 2000 de ani. Același ziarist Michael Drosnin a urmărit să-l avertizeze pe șeful cartierului general al Serviciului de Contrainformații al Israelului despre războiul din Golf de intenția Irakului de a lansa rachete asupra Tel Avivului. Eliyahu Rips îi arătase ziaristului o secvență din codul biblic, unde cuvintele Hussein, scut și rachetă rusească apăreau codificate împreună. De asemenea, Hussein a ales o zi. Era o expresie ce apărea în acea secvență, aprofundând căutările. În acest sens, Rips a găsit în cod foc în 3, dată din calendarul ebraic ce corespundea zilei de 18 ianuarie 1991. Aceasta a și fost ziua în care Irakul a lansat prima rachetă scud împotriva Israelului, confirmând datele oferite de cod. Teoria lui Rips despre codul biblic consideră Biblia ca o gigantică grilă de cuvinte încrucișate. Pentru a găsi codul Rips, a eliminat toate spațiile dintre cuvinte și a transformat întreaga Biblie originală într-un șir continuu de litere, cuprinzând 304.805 caractere. Informațiile sunt obținute prin selectarea fiecărei ANA literă, unde N are o valoare precisă și corespunzător aleasă, de exemplu 4, 5, 12, 18 și așa mai departe. Un exemplu foarte simplu ar fi următorul: avem propoziția cum să obții date, pe care o compactăm și ea devine cum să obții date, din care vom selecta începând cu prima, fiecare a 5-a literă și rezultă astfel cuvântul cod.
Cu ajutorul unui calculator sunt căutate în această matrice formată de textul biblic, adus în format descrisă anterior cuvinte și fraze ascunse de codurile de intervale, te începe de la prima literă a Bibliei, și se caută pentru fiecare secvență de intervale posibilă cuvintele pe care noi le solicităm, care sunt descifrate cu intervale de 1, 2, 3 litere și așa mai departe până la câteva mii. Apoi se repetă aceeași operație de căutare începând de la cea de-a doua literă și continuând astfel până la ultima literă a Bibliei. După ce găsește cuvântul cheie, computerul începe să caute informații asociate aflate cât mai aproape de acesta. Astfel, de exemplu, unde a fost găsit numele Rabin, se aflau și alte date Amir, care s-a dovedit ulterior a fi chiar numele asasinului. Tel Aviv, anul ebraic 5756, care începea în septembrie 1995, toate aceste informații reale fiind codificate în același pasaj. Primul indiciu modern al codificării Bibliei a fost găsit cu peste 50 de ani în urmă de către West Mandel, un rabin din Praga. Acesta observase că dacă sărea 50 de litere și apoi alte 50 și apoi alte 50, găsea cuvântul Tora înscris la începutul Genezei. De asemenea, observase că aceeași secvență de intervale ortografia din nou cuvântul Tora, în ieșirea numerii și Deuteronomul Isman de el nu a dat niciodată această descoperire publicității. Discipolii săi au publicat însă ulterior o carte cu tiraj limitat, Torat Hemed, în 1958, în care se făcea pe scurt referire la cercetările rabinului West Mandel în legătură cu codul pe care acesta le efectuase în perioada premergătoare celui de-al doilea război mondial. Unul dintre acești discipoli, rabinul Azriel Tauber, a relatat că în aceiași ani dinaintea apariției calculatoarelor West Mandel transcrisese întregul text al Torei. Câte 100 de litere dispuse pe 10 rânduri de câte 10 litere și apoi căutase cuvinte ortografiate cu litere aflate la intervale echidistante, primul savant modern, omul care a înțeles mecanica sistemului nostru solar și a descoperit forța gravitației. Sir Isaac Newton era și el încredințat de faptul că în Biblie există un cod secret care dezvăluie viitorul. Newton a învățat ebraica și a urmărit aproape jumătate din viață să descopere acest cod. Isaac Newton consideră acest cod mult mai important decât legea atracției universale. John Maynard Keynes, biograful lui Newton, susține că acest cod biblic a fost o obsesie pentru marele savant. Când unii s-a văzut documentele lui Newton, a avut un șoc. Cea mai mare parte a lucrărilor lui Newton nu se refereau, așa cum se aștepta el, la matematică sau astronomie, ci la teologie ezoterică. Acele scrieri dezvăluiau faptul că marele fizician era încredințat că în Biblie era ascunsă o profeție a istoriei omenirii. Newton avea certitudinea că Biblia, de fapt chiar întregul univers, era o criptogramă alcătuită de Dumnezeu, pe care el vroia să o descifreze. Newton nu a reușit însă să descopere acest cod, munca sa nu a dat niciun rezultat. Oricare au fost formulele matematice aplicate, descoperirea care i-a scăpat lui Newton a fost făcută de Eliyahu Rips, pentru că matematicianul israelian dispunea de un instrument esențial pe care Newton nu-l avea, un calculator. Se pare că textul ascuns al Bibliei a fost codificat cu un fel de zăvor temporizat care nu a putut fi deschis până la descoperirea calculatorului. Cu tot scepticismul unor matematicieni, nimeni nu a putut găsi vreo eroare în demonstrația matematică. Nimeni nu a putut să infirme cu argumente solide faptul uluitor că Biblia era codificată și că dezvăluia evenimente care ulterior s-au petrecut. După descrierea ei, unii oameni de știință mai convenționaliști nu au acceptat codul. Un astfel de exemplu a fost cel al lui Avraham Hasofer, care a atacat codul biblic înainte ca Rips să fi publicat demonstrația matematică. Toți oamenii de știință care au constatat realitatea codului biblic sunt de acord cu faptul că nici cele mai rapide calculatoare de care dispunem în ziua de astăzi și nici toate computerele de pe pământ lucrând împreună nu ar fi putut să codifice Biblia așa cum ea a fost codificată acum 3000 de ani în urmă. Rips declara că este vorba de o minte care depășește cu mult orice imaginație a oamenilor. Informația inclusă în cod este probabil infinită. Toți marii conducători ai lumii din timpul celui de-al doilea război mondial, Roosevelt, Churchill, Stalin, Hitler, sunt menționați în cod.
America, Revoluție și anul 1776 apar la un loc. Napoleon este codificat alături de Franța, dar și de Waterloo și Elba. Rips a elaborat un model matematic complex care, atunci când a fost implementat pe un program de calculator, a confirmat faptul că Vechiul Testament este într-adevăr codificat. Rips s-a împotmolit însă în drumul spre victoria finală, care trebuia să fie o metodă simplă și elegantă de a dovedi realitatea codificării Bibliei. Pentru a reuși a fost ajutat de fizicianul israelian Doron Whitson, care a completat modelul matematic în rezumatul de pe pagina de deschidere a referatului asupra experimentului lor. Inițial intitulat Secvențe de litere echidistante, în Geneză se menționa analiza indică faptul că în textul Genezei sunt intercalate informații ascunse sub forma unor secvențe de litere echidistante. Rezultatul este semnificativ în proporție de 99,99%. Rips și colegii lui căutaseră numele a 32 de mari învățați înțelepți din epoca biblică până în vremurile moderne, pentru a determina dacă numele și datele calendaristice ale nașterii și morții lor erau codificate în prima carte a Bibliei. Pe de altă parte, căutaseră aceleași nume și date și în traducerea ebraică a romanului Război și pace al lui Tolstoi, precum și în alte două texte originale ebraice în Biblie. Numele și datele erau codate la oaltă, pe când în Război și pace și în celelalte două cărți nu. Probabilitatea ca informațiile codificate să apară datorită unor coincidențe accidentale s-a dovedit în cele din urmă a fi de 1 la 10 milioane. În cadrul experimentului său final, Rips a luat cele 32 de nume și 64 de date și le-a amestecat cu ajutorul calculatorului în 10 milioane de combinații diferite, astfel încât 9.999.999 dintre ele să nu corespundă și doar o singură combinație să fie corectă. Apoi a efectuat o verificare pe computer pentru a vedea care dintre cele 10 milioane de combinații dădeau cel mai bun rezultat și a constatat că numai în Biblie numele și datele corecte apăreau împreună. Niciuna dintre combinațiile aleatorii nu era corectă. Rezultatele erau 0 contra 9.999.999 sau, altfel spus, 1 la 10 milioane. Astfel de experimente, cum este cel descris anterior, au mai fost realizate folosind și alte opere literare, cum ar fi Crimă și pedeapsă de Dostoevski. Un text ce cuprinde 304. 805 litere, fiind deci comparabil cu șirul de litere din Biblie. Itzhak Rabin nu apărea deloc în nicio secvență de intervale. Alte nume codificate în Biblie, cum ar fi Shakespeare sau Kennedy, apăreau și aici. Cu toate acestea, în timp ce în Biblie cuvintele ce apăreau după numele lui Kennedy era va muri, iar orașul Dallas era codificat în același pasaj în Crimă și pedeapsă, nu apărea niciun fel de asociație logică. La fel și Shakespeare apărea o singură dată în romanul lui Dostoevski, dar nici de cum asociat cu numele unor opere ale sale. Cum apare acesta în Biblie? Un criptograf veteran de la Strict Secret National Security Agency din SUA, Roll Guns, era sigur că putea dovedi falsitatea demonstrației realizată de Rips pentru codul biblic. Guns a realizat propriul său program de calculator, ce a refăcut căutările făcute de Rips în codul biblic, în legătură cu datele despre cele 32 de personalități care apăreau codificate în Biblie. Spre marea uimire a lui Guns, informațiile existau, datele la care se născuseră și muriseră acele personalități erau codificate în Biblie împreună cu numele lor lui Guns. Nu i-a venit să creadă, dar tot mai era convins că nu există niciun cod în Biblie. Astfel, el a hotărât să caute și alte informații în legătură cu cele 32 de personalități care apăreau codificate în Biblie, în speranța că va găsi ceva cu care să dea la iveală falsul din experimentul lui Rips. Eventual chiar șarlatania matematicianului israelian Games a pornit de la ipoteza că dacă există un cod adevărat, atunci el ar trebui să conțină și informații exacte despre localitățile unde s-au născut cele 32 de persoane codificate. După aproximativ 400 de ore de căutări, Guns a verificat concordanța celor 32 de nume cu localitățile lor natale. În plus, Guns a mai realizat o căutare asemănătoare pentru alte 34 de personalități cunoscute, pentru care a verificat concordanța nume-loc de naștere, iar rezultatul a fost exact.
Concluzia lui Gans a fost că în Biblie sunt codificate informații despre trecut și viitor într-un mod care exclude din punct de vedere matematic orice coincidență, iar acest gen de informații nu se găsesc în niciun alt text. După spusele lui Gans, experimentele pe care le-a realizat în legătură cu codul Bibliei l-au transformat dintr-un ateu convins într-o persoană profund religioasă. Matematicianul israelian Eliyahu Rips și fizicianul israelian Doron Wilson au prezentat articolul lor uneia dintre cele mai importante reviste americane de matematică, Statistical Sense. Mai mulți matematicieni care lucrau pentru acea revistă au verificat demonstrația matematică ce susține existența codului. Teoria codului Bibliei a trecut cu succes toate aceste teste, fiind astfel acceptată de Statistical Sense. În continuare vă prezentăm unele exemple de personalități marcante ce apar codificate în Biblie, precum și mențiunile despre acestea pe care le oferă codul. Homer apare codificat ca fiind poet grec și Shakespeare apare codificat ca reprezentant pe scenă, alături fiind codificate și unele opere ale lui Hamlet și Macbeth și Beethoven și Bach apar, codificați în Biblie pentru fiecare apărând mențiunea compozitor german Mozart apare și el în cod, alături de cuvintele compozitor și muzică. Iar Rembrandt este codificat pictor olandez. Fiecare progres al tehnologiei moderne a fost înregistrat în codul biblic. Frații White apar codificați alături de cuvântul avion, Edison este codificat cu electricitate și bec electric, iar Marconi este codificat cu radioneton. Apare codificat cu gravitație, după cum am menționat anterior, Newton intuia existența unui cod ascuns în Biblie, pe care însă nu i-a aflat codul, însă știa de Newton în iulie 1994, lumea a asistat la cea mai mare explozie observată în sistemul nostru solar. O cometă a supus planeta Jupiter unui bombardament echivalent cu forța peste 1 miliard de megaton generând globuri incandescent de mărimea Pământului. Coliziunea cometei cu Jupiter este codificată de 2 ori în Biblie, o dată în Geneză și o dată în Isaia. Astfel, evenimentul pe care astronomii fuseseră în măsură să-l prevadă doar cu câteva luni înainte de a se produce a fost prezis în codul Bibliei cu 3000 de ani înainte de a avea loc. Marea criză economică prin care a trecut Statele Unite ale Americii în 1929 este codificată împreună cu prăbușirea pieței bursiere, colaps economic și criza apar la oaltă în Biblie, alături de cuvântul acțiunii, anul în care s-a declanșat criza 1929, adică 5690 în calendarul ebraic este codat în același pasaj un alt eveniment bulversant petrecut pe scena politică a Statelor Unite. Căderea lui Richard Nixon în urma afacerii Watergate este de asemenea codificat. În Biblie Watergate apare împreună cu Nixon și cu anul în care acesta a fost silit să demisioneze 1974 în pasajul în care a fost codat Watergate, textul codat al Bibliei formează o întrebare, cine este el? Președinte? Dar a fost alungat. De asemenea, cu 6 luni înaintea alegerilor pentru președinția Statelor Unite ale Americii din 1992, codul a dezvăluit alegerea lui Clinton alături de Clinton apărea viitorul său titlu președinte. Cu acest gen de exemple, am mai putea continua, însă cele oferite până acum sunt suficiente pentru a demonstra realitatea codului. Ar mai fi totuși interesant să aflați rezultatele unor căutări în codul Bibliei ce au avut drept scop aflarea mai multor informații despre România. Astfel, au fost găsite informații impresionante despre țara noastră în textul ebraic original al Genezei. Numele României apare codificat de 17 ori, de exemplu, alături de România, ortografierea ebraică a numelui țării noastre este încadrată în text apar următoarele citate, iată eu Dumnezeu sunt cu tine și te voi păzi pe orice cale vei merge și nu te voi lăsa până nu voi împlini toate câte ți-am spus. Într-o altă secvență din originalul Genezei în care apare codificat numele România. Textul care intersectează numele țării este următorul, și cutremurându-se Iacob a zis, cât de misterios este locul acesta. Aceasta nu e alta fără numai casa lui Dumnezeu. Aceasta e poarta cerului. Numele codificat al României este intersectat și de citatul următor, și a luat bunul Dumnezeu pe omul pe care îl făcuse și l-a pus în grădina cea din Eden ca să o lucreze și să o păzească. De asemenea, numele unor figuri notabile și influente din cultura românească, cum ar fi Mihai Eminescu și George Enescu, sunt menționate ca posibil codificate în secvențele codului Bibliei.
În ceea ce privește evenimentele istorice, codul Bibliei pare să conțină indicii și să privească la alte momente semnificative din istoria României. De exemplu, Revoluția din 1848, care a avut un impact major asupra Europei, are, de asemenea, unele legături în textul biblic. Se spune că date cheie și cuvinte asociate cu acest eveniment pot fi găsite în diverse secvențe din Biblie, sugerând astfel că și această revoluție face parte dintr-un plan mai mare în ochii unor cercetători. Un alt aspect discutat este legat de potențialele cuvinte cheie legat de geografia și peisajul României, care ar putea fi identificat în textele biblice. Această abordare sugerează că anumite denumiri de localități, caracteristici geografice sau elemente culturale ale României ar putea fi ascunse în mod subtil în codul Bibliei, adăugând astfel o dimensiune suplimentară de mister și semnificație. În codul Bibliei, informații despre România se întind și către alte aspecte importante ale țărilor noastre. De exemplu, evenimentul Revoluției din 1989 apare codificat în textul biblic. Data cheie, 22 decembrie 1989, se găsește într-o secvență care se intersectează numele România. Acest eveniment semnificativ în istoria noastră recentă este capturat în codul Bibliei, sugerând că este parte dintr-un plan divin mai mare. În plus, numele unor orașe importante din România sunt și ele codificate în Biblie, în anumite contexte care pot surprinde. De exemplu, București, capitala țării, apare codificat alături de cuvintele oraș și centru. Acest lucru ar putea sugera că Bucureștiul are o semnificație specială în planul divin. Codul Bibliei nu se limitează doar la evenimentele istorice și geografice. Acesta pare să conțină și informații cu privire la personalitățile importante din istorie. Numele unor lideri politici sau figuri marcante, precum Nicolae Ceaușescu, apar în context care ar putea oferi indicii despre direcția și influența lor în istorie. Un alt aspect interesant este legat de cultura și tradițiile românești. Codul Bibliei pare să conțină informații legate de folclor, tradiții și simboluri naționale. Cu toate că descifrarea acestor detalii poate fi dificilă și necesită analiză profundă, există indicii că elemente ale culturii noastre sunt într-adevăr codificate în textul biblic. Aceste descoperiri despre România în codul Bibliei au generat un interes crescând în rândul cercetătorilor, teologilor și oamenilor de știință. Totuși, trebuie menționat că opiniile în legătură cu interpretarea acestor codificări diferă. Toate aceste informații din codul biblic vin să confirme profețiile despre țara noastră și anume că România a fost aleasă de Dumnezeu să fie centrul spiritual al planetei în epoca ce va urma. Majoritatea oamenilor consideră că Biblia este o simplă carte și doar pentru o mică parte dintre aceștia Biblia este o lucrare divin inspirată. Având în vedere informațiile despre codul biblic, putem spune că a început un nou mod de explorare a Bibliei. Biblia s-a dovedit a fi și un program de calculator. Nu doar o carte pe care Rips a introdus-o într-un computer, ci un program pe care autorul său l-a conceput ca interactiv și mereu adaptabil. Încheiem această călătorie fascinantă în lumea codului secret al Bibliei, cu o invitație către voi, spectatorii noștri prețioși. Dacă v-a intrigat acest subiect la fel de mult precum ne-a intrigat și pe noi, vă îndemnăm să vă abonați la canalul nostru pentru a fi la curent cu cele mai recente explorări ale unor subiecte captivante. Nu uitați să distribuiți acest videoclip pentru a împărți cu prietenii și familia voastră această ocazie de explorare împreună cu Biblia. Fiecare like și susținere pe care le primim ne motivează să continuăm să aducem în fața voastră conținut de calitate și investigații profunde. Așadar, vă încurajăm să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut videoclipul și să ne ajutați să crească această comunitate de explorare a cunoașterii. Vă mulțumim că ați fost alături de noi în această călătorie, iar noi abia așteptăm să vă revedem în viitoarele aventuri pe canalul nostru. Pe curând!